În 2004, 10 noi membri au aderat la Uniunea Europeană, fapt care a dus la nouă așezare geopolitică și a deschis noi direcții în relațiile Europei cu vecinii săi de la est și sud. European Neighbourhood Policy stabilește pentru cele 16 țări partenere obiective ambițioase în ceea ce privește buna guvernare și dezvoltare economică, precum și o responsabilitate mărită în prevenția conflictelor și rezolvarea acestora în zonă. Uniunea Europeană acționează la nivel de reforme și politici democratice, încercând să creeze o vecinătate în care drepturile omului să fie respectate și în care există zone sigure unde conflictele să nu apară peste noapte. Uniunea Europeană face eforturi să introducă reforme democratice și să determine guvernele acestor țări să evolueze în ceea ce privește drepturile omului. Acest efort este perceput atât la nivel guvernamental cât și la nivelul societății civile. Situația geopolitică a Armeniei este una extrem de complexă. Pentru o țară cu două granițe închise, la vest cu Turcia și la est cu Azerbaidjan, este normal ca politica externă să fie una multidirecțională. Conflictul cu Azerbaidjan legat de Nagorno-Karabakh face ca Armenia să aibă relații strânse cu toți marii actori politici din zonă, Uniunea Europeană, Rusia și Statele Unite ale Americii. Rusia este tradițional cel mai important aliat al Armeniei. Pe lângă parteneriatul strategic în domeniul apărării, Rusia joacă și un rol economic extrem de important. Pentru a-și plăti datoriile, Armenia a vândut cea mai mare parte a infrastructurii energetice Rusiei, iar în 2003 centrala nucleară de la Mezmur a fost preluată de o companie de stat rusească. Georgia, la nord de Armenia, rămâne cea mai importantă cale de acces către lume. Armenia a făcut de asemenea eforturi în ceea ce privește dezvoltarea relațiilor cu Iran. 20% din schimburile comerciale au loc la granița cu Iranul, iar din 2004 între cele două țări există o conductă de gaz. În acest context, Uniunea Europeană este cel mai flexibil donator, agenda impusă fiind mai degrabă una democratică și nu politică, așa cum o fac marile puteri din zonă. În perioada 2007-2009, Armenia a primit de la Comisia Europeană peste 98 de milioane de euro. Armenia are un partener strategic în Rusia, mai ales în ceea ce privește domeniul apărării, dar cred că politicul și economicul sunt din ce în ce mai deschise către Uniunea Europeană. Este o țară izolată cu granițe închise, de aceea guvernul și oamenii își doresc relații cât mai apropiate cu restul lumii, atât în ceea ce privește piețele de capital, cât și investițiile țărilor europene în Armenia. Cu tremurul din 88, consecințele economice ale desprinderii din fosta URSS și conflictul Nagorno-Karabakh sunt condițiile care fac ca economia Armeniei să fie caracterizată încă de o mare rată a șomajului, de salarii mici și corupție. Industria se sprijină pe diverse investiții minerit sau mai nou pe șlefuirea de diamante. Peste 15% din bugetul țării este alocat apărării, în timp ce educația primește doar 6%. O cifră justificată dacă ne gândim că din 3 milioane de armeni, 450.000 fac parte din armată. Pe de altă parte însă, Azerbaidjan investește în apărare mai mult decât întregul buget al Armeniei. Armenii sunt conștienți că Europa își dorește ca noi să devenim mai europeni, în sensul respectării drepturilor omului, a proceselor corecte și a tot ceea ce s-ar mai putea corecta în acest domeniu.